Ne-ați am găsit la un nou episod de data asta. Vom încerca să facem un survival. Oh, nu! Herobrine! Ce cauți mai aici, mă? Ei bine, a fost o mică păcăleală. Da, s-a putut un bug. Am băgat un mod, Custom NPC, care permite să facă orice caracter și ăla a vrut să facă pe Herobrine. Vă întrebați de ce e Brine. Pentru că nu știu de ce Hero ăsta, în fine, că e o banană. Acum tot ce vom vrea să facem este să ne uităm dacă acest skin este în regulă. Bineînțeles că nu i-am băgat niciun fel de schite decât să stea stabil, uite așa, frumușel. Acum să examinăm spatele. Ne-ați și am găsit, vă rog frumos să-mi iertați pentru ce s-a întâmplat mai devreme, dar pentru asta să facem un mic survival, să spun așa, cu mici iteme date, pentru că nu putem să facem fără iteme date, pentru că ce noi, pot merge în mină. What? Ce pula mea? Bă, dracu e asta? What? Ce pula mea? Bă, dracu e asta? What? Ce pula mea? Bă, dracu e asta? What?